Recunoștință. Când nu puteam să cresc, Tu m-ai privit. Când nu puteam privi în sus, Tu m-ai simțit. Când nu puteam să dăruiesc, mi-ai dăruit. Când nu puteam să mă ridic, nu m-ai strivit. Când parcă în jur era atâta ceață, ai fost lumină pentru ochii mei. Când eu simțeam că timpul înseamnă viață, mi-a arătat că Tu ești timpul meu. Când nu puteam iubi și eram rece, Tu m-ai iubit, Iisuse, cum eram și în rostul vieții mele neînțelese, răbdare pentru mine Tu însemnai. Și când în hău adânc mă cufundam, simțitam mâna-ți părintească, Tată, m-ai luat de mână, toată tremuram și în noaptea suferinței, când încă mai speram, o dulce mângâiere pe creștet eu simțeam. Azi fac pași prin credință, cât e de minunat, învăț iar bucuria, căci harul i-am uitat. Prin marea sa îndurare, Hristos viață mi-a dat, mărire în veci doar Lui din morți m-a înviat. Trăiri înălțătoare și simțământ divin mă încearcă în ziua în care mi-aduc aminte ziua când am primit salvare. Și dacă pentru mine îndelunga sa răbdare înseamnă biruință, înseamnă ridicare, înseamnă pocăință, odihnă și salvare, să știi, și pentru tine veniva ziua în care Hristos să însemne totul. Un crez, un dor nespus, o dulce siguranță, un soare fără apus, un domn ce aduce viață prin harul său de sus.